Salut și bine v-am regăsit la a doilea episod de Kingdom Two Crowns de pe acest canal. În acest videoclip m-am hotărât să mergem cu barca pe insula a doua, deoarece avem cam pisti pungă, cam plin. Și, na, aș vrea și eu să vedem și noi ce pe insula a doua. Iar, bineînțeles, la primul videoclip chiar nu mai amintesc cum ăsta, unde era barca, chiar nu mai știu deloc. Dar vreau să fac o chestie înainte să plecăm și pentru asta trebuie să mă duc înapoi la bază. Gata, așa mai vede acasă, am customizat și noi alea ca bannerul și acum se asortează culorile canalului. Dar ca să nu pierdem foarte mult timp, o să încerc să plec în dimineață spre următoarea, spre barcă, pentru că nu știu unde-i. Și am foarte mulți bani, extrem de mulți bani. Și nu pot să dau grei la turnul pentru că văd ceva semn de piatră. Deci presupun că pe a doua insulă o să fie ceva piatră, dacă nu mă înșel. Și dacă tot așa, chiar nu am nicio idee unde poate să fie barca. Uite. Și arca și mie cred că o să se descurce, să vedem destul de mulți. Trag o leacă pe lângă, dar nu e așa de mare problemă. Acum că s-a terminat, cred că cam atâția vin de obicei. Vom merge în căutarea bărcii, care probabil că este în dreapta, din câte mi-amintesc eu. În sfârșit am ajuns la parcă, am greșit direcția, nu era în dreapta. Și acum în sfârșit putem să ne focusăm pe barcă. Builderii. Cream că nu mai vin. Oh, nu! Hai de aici, ia de aici. Nu, mi-a luat un lemn! Nu! Mi-a luat 3 lemne. Veniți înapoi. Ia să plecăm cât mai repede. În sfârșit au terminat de făcut barca, iar acum cred că putem pleca pe insula a doua. Și după câte am văzut, dacă sunt necropoțelul ăsta o să vină oameni, ceea ce cred că o să ne trebuiască pe insula a doua, deoarece suntem la început. Repede. Hai. 1, 2, 2. Perfect. 2. Da. Mără și voi asta? Da, nu mă contează. Ia să plecăm. Hai să plecăm pe insula a doua. În sfârșit, cred că nu s-a blocat jocul, m-a speriat. Și asta presupun că prima insulă și asta e a doua, așa că hai să mergem! Am ajuns după un drum lung și s-o cam prăbușit barca, deci nu mai avem barcă, iar punguța mea, na, avem ceva bani, așa că hai să recrutăm și câțiva oameni, pentru că o luăm de la început și na, trebuie să fim pregătiți. Și vom începe, cred că ca în prima lume, luăm foc, luăm 2 oameni, facem un zid aici, facem un narcaș, un builder, mai facem aici un ăsta, mai facem un arcaș, încă unul. Și ca să nu pierdem timp vom pleca direct în căutare să vedem ce găsim aici. Bă, ce cu câinile astea? Bă, stai ce? Bă, alo, Cuțu, Cuțu, bă, vine după mine, bă, ce fain. Și aici ce? Uai, câți bani ia. Niciun caz. Bă, ce este? Alo? 3 gemuri. Dar chiar gemuri. Gemurile putem lua alte chestii. Parcă așa era. What? Da. Sau că am deschis portalul. Dar nu știu de ce, că nu eram în apropierea lui. Dar nici seara nu cred că s-a făcut. S-a deschis. Așa că vom băga ceva viteză cu calul. Și vom merge în partea stângă, pentru că vreau să văd ce face chestia asta.
Și că-s curios. Cred că există, că, na, dacă ne uităm pe hartă, cred că, na, poate vedem. Ok, suntem pe hartă și ce grasul ăsta? Nu știu. Aici... Da, statui fermier, cred că. Și cerb. Mm. Mm. Ok. Da, nu vom merge încă că e seara. Și nu mi-am dat niciun upgrade la bază, dar avem nevoie. Relaxant jocul ăsta. Oh, chest cu bani. Hai. Da. Chiar vreau să găsesc cerbul ăla să văd ce faci. Sunt curios. Partea dreaptă nu prea a fost nimica. Încă un chest cu gemuri. Da, da, nu cred că o să avem loc să le luăm, că avem prea mulți bani, așa că m-am dat banii la o parte și m-am luat gemul. Oh, aproape o căzut ăla și m-am speriat. Chiar nu vreau să pierd niciun gem. Oh, statuie. Avem 6 gemuri, așa că cred că voi da un gem, să vedem. Ah, asta e statuie fermier. Ok. Și aici... nu știu ce. Un gem, bă, aș da, dar nu știu ce. Statuia aia măcar, na, știu. Păi, dacă e statuie fermiere, presupun că o să avem și fermieri în joc, dar când? Habar n-am. Încă una. No! Ce m-am speriat. Așa să aibă loc. No! A, măcar gemurile nu cad. Așa. Ai, da, bănuțile. Așa, așa, luați, luați. Nu mi da. Nu, nu. Gemul meu, nu. Nu, nu. Nu, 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 câinele, câinele. Mi-l ia oare? Mi-e frică o leagă pentru câine să nu mi-l ia, că e așa de drăguț. A, oare mi-l ia? Nu știu. Cascadă. Ia, un gem. Oh, cerbul! Ia, ce face? Oh, bă! Bă! Mamă, nu cred! Bă, ce rapid îi! Da! Dar, cum să-l numim? Ciucaș. Ciucaș. Ciucaș rămâne. Nu o să schimb niciodată. Dar văd că obosește. Cred că obosește la fel ca... de repede ca calul. Dar, cred că rezistă puțin mai mult. Ok. Da. Dacă ajungem înapoi la bază, bă, ce repede am ajuns cu ăsta. Ziua 10. O să dăm upgrade la cam chestia astea. Nu, cred că vom da upgrade. Nu. Pentru că nu vom sta mult aici, chiar nu vreau să stau aici mai mult decât trebuie. Cerb! Au venit după noi toți! Hai! Bani gratis! Cum poți să tragi așa de prost? Chiar vin după mine, nu mă așteptam. Hai, trage! Așa. Gata. O să dăm un upgrade la bază. O să dăm bănuți la merchant, o să facem puține arcași. Vă dau și un upgrade la zidul ăsta și vom merge acolo la piatră să vedem ce e. Ok, momentul adevărului. Este. Ia. Chiar cred că e mină, deci cred că avem piatră. Stai că-s curios. Da, avem piatră înainte, nu ne lăsă să dăm un cred. Super. Dar cred că aici vom opri și videoclipul. Am cam maxat insula a doua, am făcut bannerul cum ne place nouă. Și da, mi-a plăcut să văd și pe insula a doua și chiar că vom merge și la insula a treia poate, sau vom merge înapoi, nu știu. Vom vedea în a treia episod. Da, eu am fost Creepy și ne vedem data viitoare, pa, pa!